Voi o vedeți fugind prin sat cu zdrențele și roi, desculță în ger, cu ochii subți, de cine râdeți voi? Și, după dânsa curioși, de ce fugiți în roi? Ce fel de rău v-a făcut ea de-i faceți rău? Scuipând în urma ei, o huiduiți când iese în drum și, când vă vine în prag flămândă, voi o bateți înjurând. Îi știți povestea ei? De-o știți ce mult vă cred mișei, dar nu, atunci ați fi miloși cu dânsa, dragii mei. Veniți, dar vreau azi să vă spun povestea vieții ei. Pe deal, înrăvărsat de zori un bucium repetat da sunet și lătrau zăvozi. Bărbat lângă bărbat ieșea din văi, suia pe culmi cu groful la vânat. Sărmani obagi, un sat întreg cu sila încodru dus pe placul unui domn nebun. Și sus și tot mai sus treceau purtând în ochii grăbiți un cerb pe goană pus. Și șir de șir gonaci stăteau în umbră de copaci și contele pe un tânăr cal da frâu ca dus de draci. Dar iată, calul sub picior a prins pe un biet gonaci. Arama potcovită în piept un larg mormânt făcu. Au stat iobagii mari mortoți, dar arpat groful nu. Zburând pe cal, privea înapoi cu râsete, hu-hu! Luptându-se cu moartea, el în pat se zvârcolea și biata măsa. Vezi eu azi cum plânge în hohotia același plâns pe care atunci sărmana îl plângea. Sărmana, și vă bateți joc de traiul ei de-acum. Dar mama voastră n-ar putea să ajungă oarecum nebună. V-ar plăcea să o știți de râs obștesc pe drum. Oh, leacul, unde-i? Din pământ, din foc, ea l-ar fi scos. Erau săraci. Bărbatul ei de mult bolnăvicios zăcea și el. Puteai de slab să-i numeri os de os. Pe laiți fecior, părinte-n pat pe răni al cârpei nod și în vatră focul stâns de mult. Și nu-i pot. 3 zile, iar a patra zi, 2 morți sub un prohod. Iar azi, când se trezește în ea nelimpede legând al morților, ce râs aflați în plânsul ei? Urlând morțește biata, iată-o iar de zid cu fruntea dând. Și vezi cum face gesturi ea așa, precum în joc dezmierzi copiii, cum râde ea ca omul în noroc, apoi râsare blestământ și-i varsă gura foc. Rusanda e copila ei. În ușa tinzi în prag o desmierda, ea nopți întregi ca un odor pribeac. Ea singură i-a mai rămas din tot ce avuse drag. Privindu-și fata, îi părea și traiul mai domol, frumoasă ca un sfânt potir pe-al schitului pristol și harnică, din ceas în ceas umplând al casei gol. Dar într-o zi la casa ei s-abate un argat. Vrea domnul o cămașă în flori cu portul de la sat, tu, Sando, coș cel mai isteț, să mergi dar la palat. S-a dus, dar arpad el fierbea de patim păgânești. De ce încui ușa? Ce vrei tu, turbatule, ce ești? Și capul ia și l-a zdrobit de drugii din ferești. A fost prea mult. Când i-au adus pe Sanda, 2 argați, ea n-a mai plâns. A stat ca stana cu pumnii ridicați, cu gura plină de blăstăm, cu ochii înghețați. Ești om nebun când vrei să porți întreg onorul tău. Nimic nu-i sfânt, căci cei tari pot sili pe slabi la rău. Și domnii sunt de aceea tari, căci râd de Dumnezeu. Și aici a izbucnit din ochi plânsoarea bob de bob și jos, săcată de simțiri căzuia toată zdrob. Domn groful, domn și Dumnezeu, ei ambii râd de rob. Și noi să râdem înjurând pe robi? De ce pe ei? De ce nu domni, giganți în drept și în suflete pigmei? Cu crucea în mâini să pălmuiești pe domn ca pe mișei.